Scrâșnitul din dinți sau bruxismul este de două tipuri. Este bruxismul nocturn și bruxismul diurn. Adică în timpul nopții sau în timpul zilei. În 90% din cazuri este cel nocturn, îl întâlnim pe cel nocturn. Pacientul când doarme scrâșnește din dinți, evident fără să realizeze, și ca urmare dinții se uzează, se tocesc sau se abrazează, cum vreți. În varianta scurtă se uzează foarte tare și nefiresc. E o problemă destul de severă din cauza faptului că pacientul nu realizează ce se întâmplă decât când este prea târziu. Decât realizează că are această afecțiune în momentul în care dinții sunt foarte stricați. Sau dacă stomatologul îi spune: aveți această problemă. În ultimii ani a explodat numărul de bruxomani, de pacienți care vin cu problema asta. Din cauza asta am ales să fac și filmarea asta, fiindcă săptămânal am câteva cazuri în care trebuie să repet aceeași poveste, în care le explic pacienților primul lucru: scrâșnitul din dinți afectează foarte tare prima dată smalțul și după aceea dentina, deci distruge dintele și trebuie prevenit și trebuie oprit cât mai repede. Despre bruxism vreau să vă spun câteva lucruri, fiindcă a devenit o afecțiune foarte frecvent întâlnită în rândul pacienților, din păcate, începând cu vârste foarte fragede, adică e vorba și de tineri, de adolescenți, chiar și copii care scrâșnesc din dinți. Cum putem preveni acest lucru? Ce putem face? Soluția e simplă, e banală, se numește gutieră de bruxism și arată așa. Se face pe un model, adică luăm amprentă pacientului, laboratorul ne face această gutieră de bruxism, ea trebuie purtată noaptea, în fiecare noapte. Dacă pacientul poartă gutiera, în loc să-și distrugă dinții, distruge gutiera. Gutierele astea nu sunt costisitoare. Pentru consultație și pentru a vedea dacă e nevoie să facem gutieră, vă așteptăm la cabinet Diacicov în Piața Mărăști.